Spasiba. Elena, off-road. It's not off-road. It's not good. It's good road. It's good road. Ce faci, Alexandre? Ai. Am aterizat cu bine, am coborât, am făcut vreo 3-4 cercuri deasupra Moscovei. Aici este și capitanul barului, desfacem cutiile. Din nou pe motor, merge după Nicu, ne conduce până la hotel și mai târziu am o surpriză pentru voi. Bă, dacă intri în mine... Haval este 4x4, motor 2 litri benzină. Salutare! Ia uite! Vezi că armamentul la noi, uite, 1, 2, 3. Aici în stânga vedeți Duma de Stat, Parlamentul. Și cum vedeți, foarte mulți turiști la ora asta, este ora 7:20. Pare că mă cunosc. Atunci e bine. Limba română mi este greu să explic lucrurile, dar... Și bine de multe ori. Bună dimineața, oameni buni! Bună dimineața! Suntem la Serghei și la Elena. Beau cafeluța, este ora 8 dimineața și peste o jumătate de oră pornim la aeroport, fiindcă la 11 și puțin avem decolăm spre Moscova. Foarte interesant, o să pornim la 12 și ajungem la 12. Fiindcă facem 4 ore și un pic și chiar 4 ore mergem înapoi în timp. Deci e crazy. Da, acum am mâncat. Totul este la superlativ, afară cum mă uit, stă pe ploaie, dar nu-i problemă. Ne-am odinit, am stat 6 zile în Novosibirsk, am stat 3 zile cu prietenul nostru Nazar, o zi cu Galina, ne-am plimbat în oraș, ați văzut acel vlog și am stat 2 zile aici la Serghei, ne-am simțit bine, ieri seara a fost să mâncăm ceva foarte delicios. Am dormit bine, așa că mergem la Moscova, unde ne așteaptă Alex, un prieten al lui, un prieten, un motociclist, care ne așteaptă la aeroport. El este un rus și ne va duce la firmă să ridicăm motocicletele. Motocicletele au ajuns deja ieri, am și primit SMS, am primit absolut tot, așa că Alex ne va prelua de la aeroport, ne duce să ridicăm motocicletele. De acolo vine cu noi înapoi la hotel care este lângă aeroport, fiindcă nu funcționează GPS-ul în Moscova și este foarte greu să te descurci, nu cunoaștem orașul, e foarte mare. Unde o să ne întâlnim cu un urmăritor din România care stă la Moscova, că ne-a scris e-mail, neapărat vreau să ne vedem, fiindcă și când a fost cu Duster, ne-a scris în e-mail și n-am mai putut să ne întâlnim, așa că nu vreau să ratez. Iar mâine dimineață, la 5 ne trezim și pornim spre vest, spre România. Deci, momentan, haideți cu noi, cu avionul, să vedem cum e să zbor cu Aeroflot. Nu am emoții, chiar dacă foarte mulți a scris, fiindcă din 2022, de când există sancțiuni, nu mai vin piese pentru avion, dar eu cred că au rezolvat ei să ajungă piesele prin diferite ocolișuri, deci nu mă tem oricum de zbor. Dar așa, e interesant, o să mergem cu Airbus 330, deci cu un Airbus mare transatlantic, cu Aeroflot. Așa că rămâneți cu noi, puneți sandwich sau mi se pare să dă mâncare pe avion, fiindcă zburăm peste 4 ore. Așa că da, va fi interesant. Și vreau să mulțumesc lui Serghei pentru că m-a primit în home. Спасибо, Serghei. Всем привет! Очень был рад очередной встрече с Атилой. Очень было приятно принять его в гости. Маленько развлечь, показать наш микрорайон. Очень хотим теперь приехать к Атиле в гости, посетить Румынию. Вот. До встречи. Spasiba. Am pornit la aeroport și între timp ce călătorim până acolo, vă pun aici o filmare ce am filmat ieri cu 2 mașini fantastice. Savurați și mergem mai departe spre Moscova. Și azi mergem un pic să ne plimbăm cu 2 mașini interesante rusești, dar modele mai noi. La noi când auziți de mașini rusești, Lada vechi, toate mașinile, ne gândim la mașini socialiste. Dar haideți să vă arăt ce are Serghei. Încă nu este gata, acum prepară pentru traveling. Este un nu vreau să spun ce. Haideți să vedem dacă recunoașteți. Era să zic marca,
Dar vreau să scrieți aici în comentarii cine a recunoscut marca. Sper că nu scrie aici, nici aici, numai modelul scrie. Dar haideți să vedem cine a ghicit marca. Este o mașină rusească, model nou, are 2 ani, este, cum vedeți, înălțat cu cauciuc curate, deci este 4x4 și aici este Ponia. Ponia, hai aici, hai aici! Ăsta m-a recunoscut după atâția ani când am venit, îl știu de 8 ani. Ui, Ponia! Deci este foarte fain. Cu LED. Oh, e modern. Dieselul funcționează perfect. Deci are un motor 2.5 diesel, perfect pentru a aduce o asemenea mașină. Mi-e place foarte mult, dar scrieți-o în comentarii. Și acum prepară Serghei pentru a merge în excursii, a pus deja patul. Este super, super fain. Deci mie îmi place, dar scrieți-o în comentarii. Mergem mai departe și mai târziu vedem și o altă mașină rusească. Așa arată în interior, ca și o mașină modernă din anii 2020 și plus. Hello, Serghei. Hello, Lena. Hello. Hello, Alpar. Hello. Hello, Ponia. Hello. Imediat a sărit în... stați să vă arăt așa. Imediat a sărit în brațele mele. Ne cunoaștem de 8 ani, când a fost prima dată, atunci avea 2 anișori. Acum deja are 10. Și când m-a văzut, a zis, Atila, dar eu te cunosc, că deja e a 5 ore la mine. Și merge foarte fain, cutie manuală. Am rămas dator cu spatele, era așa parcat. Mi-e place foarte mult, are suspensie super faină, mai înainte am venit cu el. Mi-e plac suspensiile puțin mai tare, așa, mai de aventură. 4x4. Am spus că vă arăt și o altă mașină rusească, mi-e place foarte mult. Ăsta vă dezvolui marca UAZ Patriot, un pic preparat pentru off-road, cu troliu, cu anvelope AT și mergem cu Elena. Acum se vede cât de fain e. Sper că nu vă las aici. Soția lui Serghei. Ponia with Alpal? Yeah, yes. Okay. Serghei? Sergey, go to the work. Alexander is him colleague. It's okay. another service. Elena, off-road. It's not off-road. It's not good. It's good road. It's good road. Ok, understand. Trebuia să vedeți niște videouri ce off-road fac ei, deci dacă există drum pentru ei, nu există off-road. Off-road înseamnă pentru ei să mergi pe o munte unde nu este drum. My daughter learning to drive in this road. On a big pickup, Volkswagen Amarok? Amarok, yes. Pickup. Yes. It was first car when she drive. Prima impresie e foarte faină. Nu se compară cu un Duster, fiindcă este mult mai înaltă. Mai mult este o mașină de teren, nu este un SUV. Nu știu dacă mi-aș lua acasă această mașină, dintr-un singur motiv. Îmi place cum stă în el. I think it's a good place. Ok. Ok. Our aim. Dar are motor de benzină 2.7 și bănuiesc că nu consumă așa de puțin. O să încercăm să întrebăm de la Serghei cât consumă. Aici e o Alfa, vine un camion. Un camion chinezesc care face un praf aici că murim. Ce faci, Alexandre? Ia. Ăla face un frate, nu noi. Da, și de aici se văd cel mai bine cele două mașini rusești.
Scrieți-o în comentarii pe care ați alege și miile de moschito care ne-au atacat aici în pădure, fiindcă suntem în Siberia și nu trebuie să uităm că suntem pe teritoriul lor. Am parcat aici pe amândouă mașini. Deci nu știu, sper să redăți camera țânțarii și așa e pe taiga în vara. Ponia, ce faci? Vino aici, Ponia. Vino aici. Ce ai văzut? Ce ai văzut? Vrea să urce o mașină. No, să încep de la început. Cum vedeți, i-am montat un troliu foarte fain pe uazul ăsta. Super deci super camuflat, nu se vede. Și ăsta are xenon, faruri anvelope de AT. Nu vreau să fac aici o prezentare de mașină, că e un canal de aventură, dar am vrut să filmez așa din mare, să-mi dați și voi cu părerea ce credeți despre aceste mașini, dacă va trebui, cum am spus. Are motor de 2.7 pe benzină, deci nu consumă puțin acest UAZ Patriot față de diesel. Deci cam așa arată acum mașinile rusești. Cred că ăsta are, cum am spus, 2 ani, Patriotul vreo 4 ani. Cam așa arată de la volan. Cum am spus, este mult mai înaltă, este foarte confortabilă, deci mult mai înaltă decât Dusterul. În schimb, cutia merge, cum să spun, nu agață, merge foarte fain, dar simți că e o cutie manuală, nu merge așa lean cum ar trebui să meargă, simți că ăsta lucrează. Și evident reductor, cum vedeți, deci e o mașină adevărată de teren. Dar scrieți voi dacă ați condus pe off-road o asemenea mașină, chiar sunt curios. Și motorul sună fain, de simți că e un motor mare, vedeți? Ia cum se mișcă mașina. De simți că e un motor mare, acolo are 27.000 de kilometri, văd. Interesant. Deci așa trebuie să stai pe taiga când ai foarte mult moschito. Așa stăm aici, am învățat de la Lena. Incredibil. E atâta țânțar. Nici în Finlanda. Deci am fost în Finlanda și ați văzut că n-am putut să iau jos casca de moto, dar aici e, aici în Siberia e altceva, aici între copaci. O experiență și asta. Iarna nu sunt țânțar, deci mai bine veniți iarna în Siberia, în schimb este frig. Prieteni, am ajuns la aeroport. Este un terminal destul de fain, mare. Uitați ce mare e. Novosibirsk aeroport. E crazy. N-am crezut că odată voi zbura de aici, dar haideți să vedem cum e. Sper că capitanul nu a băut foarte multă vodka, nu? Let's go! Intrăm să facem check-in-ul la Aeroflot. Mergem cu compania națională rusească. Am intrat în terminal. Foarte bine arată terminalul. Căutăm Aeroflotul. Deja piloți avem. Hello! Dacă am făcut check-in-ul, am mers foarte simplu. Nu era nimeni aici la Tanti. Ce fain asta! Hai să trecem prin... Hai să trecem prin chestia asta super faină. Avem biletele, a fost foarte simplu. Știe engleza aici, doamna, a știut perfect. Totuși este un aeroport internațional. O să mă duc să vă arăt unde merg, în ce direcție ne zbor de aici. Eu o scrie pe rusă, dar o scrie și pe engleză. Yakutsk, Omsk, Bishkek, Almaty, ce înțeleg eu, Ufa, Samara, Istanbul, aici scrie Sankt Petersburg, Danan, China. Merge avion, destul de departe. Barnaul, uite Istanbul, Antalya, merge direct în Antalya. E ok. Să vă arăt și avionul nostru. Airbus 330 Aeroflot. E mare. Urcăm pe avion și ne vedem la Moscova.
și aterizăm, prieteni. A făcut vreo 3 tururi peste Moscova, probabil a primit. Era aglomerat aeroportul sau nu știm. Dar am văzut de vreo 3 ori. Moscova. Bine, măgăbule. Dar câte avioane. Uitați. E sezonul estival. Foarte multe avioane. Dar ce frumos, bogat. Один пивот. Один пивот. Bine, mă. Садился в район. Am aterizat cu bine, am coborât, am făcut vreo 3-4 cercuri deasupra Moscovei, era foarte aglomerat aeroportul, dar am venit foarte bine, 4 ore, mâncarea a fost bună, chiar a venit foarte lin avionul, am avut un pic de emoții, că știți, după sancțiuni am înțeles că nu mai primesc ăștia pentru Airbus o piesă, dar cred că undeva priesc că a fost destul de nou avionul, așa că a fost ok. Așteptăm pe Alex, cine ne va duce după motoare. Peste maxim o jumătate de oră deja vedem pe Balu și pe Ragnar, așa că haideți cu noi. Am ajuns aici la firmă. Acum intrăm să recuperăm motocicletele. Opa, unde ți-e motocicleta? Undeva acolo. Ertegu arată că e aici deja, sigur e aici. Cred că acum duc băieții. Sperăm că totul e ok. Cât de profi a fost la Novosibirsk, acum mi-au dat așa, au spus să desfaceți băieții. Am primit niște rângi și cu cei 2 ruși motocicliști care ne-au dus până aici, ei ne ajută. Aici este și capitanul Balu, desfacem cutiile. Aici este capitanul Balu, întreg, totul e ok. Alex, e ok? Yeah, very. Ei sunt băieții care au venit după noi la aeroport, motocicliști. Ой, короче, блин, все с кнопки. No, haideți să desfacem mai departe. Noi am desfăcut. Uitați, am desfăcut motocicletele și, cum să spui, oriunde mergi, români sunt peste tot. Da. Salutăm pe Nicu, care locuiește în Moscova. Salut. Și zice, hai mă să mergem să mâncăm ceva, să bem un suc, cum se zice la noi. Da. Și am zis să vin aici să vadă și el motocicletele, am desfăcut. Are o mașină super faină, mai târziu o să vă arăt un Haval care mi-e place foarte mult. Încă în România nu cred că este Haval, dar în curând o să fie. Sigur. Chinezii sunt peste tot. Da. Așa că noi o să mergem la hotel, ne spălăm și mergem în, nu știu, undeva. Undeva. Vă duc eu undeva. Asta e. Mersi. Welcome to Moscow. Yeah, și nu plouă. Nu plouă. Din nou pe motor, merge după Nicu, ne conduce până la hotel și mai târziu am o surpriză pentru voi. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Aici în Moscova, fiindcă ne vedem cu Gogu. Mulți au spus unde e Gogu, unde e Gogu și am spus că nu prea are timp să vină la Moscova. Uite că i-a dus un business tip sau nu știu de ce este și am zis hai să ne întâlnim. Așa că mai târziu, împreună cu Nicu, mergem la... să ne vedem cu Gogu. Nu știu unde, dar cel mai bine că nu știu unde și totul se întâmplă. Oglinzile ăștia tot nici de reglate, dar voi regla pe drum. Ok, uite, din prima. Cum ați văzut, noi trebuia să, din păcate, să desfacem absolut tot. Se vede că în Novosibirsk, în Siberia stau oameni mai faini, acolo ne-am pachetat, aici au zis, bă, ați venit destul de târziu, nu mai avem oameni, bă, ok, și de înțeles și pe ei. Deci s-au venit dimineața și vi-l desface. Eu zic, dă-ne rangă, dă-ne tot ce ai și Attila cu Alpar și cu băieții, mulțumesc Alex și prietenul lui, nu mai știu cum o cheamă, că ne-a ajutat. Și bine ați venit în Moscova, prieteni, bine ați venit în Moscova. Aici nu este benzină, dar mi-au confirmat băieții că pe drum o să avem, dar Alex ne-a dus benzină, avem la noi, eu am băgat 30 de litri chiar că a și pus un pic afară. Am pe 600 de km autonomie, all part full și mai avem 7 litri jumate în
de rezervă la el. Așa că mâine avem de făcut până în Letonia 700 de kilometri. Eu cred că o benzinerie găsim chiar de la privat, scump, așa că nu o să fie problemă. Așa zic. No, bine că am ajuns. V-am povestit sau nu m-am povestit, că nu mai știu, sunt așa un pic bulversat, mă bucur că văd pe balul. Și nu lipsește absolut nimic. Scria cineva în comentarii că nu aveam curajul să trimit motocicleta în Rusia. Păi e o firmă, cea mai mare firmă din Rusia, cu miliarde de euro rulaj, ca Lagermax, nu își permite, domnule, să... Cum adică? Deci, a făcut cum îi zice, asigurare pe motocicletă până la 50.000 de euro pe motocicletă dacă se pierdea sau ceva, deci nu... Ce bine să stai din nou pe balul, îmi lipsea, deci 6 zile am stat la Novosibirsk și eu parșii au spus, nu mai putem să stăm. Dar vorbind și cu băieții, cu toată lumea, a fost o alegere bună că am dus motocicletele, fiindcă noi când am trimis motocicletele, după aceea era nebunia cu Omscu, cu rafinăria și nu puteam să riscăm. În Siberia e mai problematic. Aici au zis băieții că cât de cât este benzină, dar în Siberia era mai problematic, așa că noi ne bucurăm că am luat decizia asta, chiar dacă era un pic mai scumpă. Am primit și critici, că ce aventură e asta, cine critică și spune ce aventură e asta, sau nu n-a urmărit de la început, sau n-a făcut în viața lui aventură. Noi după ce am mers pe Pamir și prin ce am trecut, să tai nici 10% din traseu să trimiți motocicleta, nu mi se pare, și cel mai bun aventurier e care găsește și poate să ia decizii. Asta înseamnă aventură, că tu ești pe teren, noi suntem pe teren, nu cei care se uită de acasă și comentează de ce luăm noi decizii. Noi suntem pe teren, noi discutam cu prietenii noștri ruși în care avem încredere și când 10 spun că, bă, trimiteți, atunci noi să fim eroi. Ăla nu mai este, cum se ziceau, că ăla era aventură să cauți benzină. Nu mi se pare că ăla e aventură. Aventura e să mergi pe Pamir, aventura e să mergi pe Coclau, într-adevăr, dar să stai la rând la benzină, dacă pentru cineva e aventură, eu rog să meargă în satul mare, chiar dacă nu este rând, să stea acolo, nu știu, vreo 4 ore. Și dacă întreabă cineva, bă, eu sunt aventură. Deci chiar dacă nu este rând, du-te tu acolo, stai cu motocicleta pe soare, pe ploaie, la rând vreo 4-5 ore și faci un vlog. Spui că, bă, eu sunt în aventură acum. Atunci te cred că chiar gândești așa. Și luați în calcul, vă rog frumos, că eu sunt la 53-a zi de aventură, deci oboseala își pune accentul tot timpul. Și mă bucur că puteam să iau decizii limpede. Deci chiar așa obosit am putut să iau decizii limpede. Fiindcă cu inima am vrut să vin și eu am zis, dar când am ajuns la Novosibirsk, amândoi ne-am mutat unul pe celălalt, am întrebat de la Nazar, ce zici? Zice, trimiteți. Am vorbit cu Serghei, ce zici? Trimiteți. Am vorbit cu Radu din Moscova. Păi trimiteți, toți. Așa că suntem aici. Și voi cu noi. Și asta e Moscova. Și am uitat să vă spun că GPS-ul merge aici în Moscova, mă mir. Deci GPS-ul merge perfect, internet am. Am crezut că nu o să meargă GPS-ul, dar merge. Poate în centru nu, acum suntem pe la aeroport, dar merge perfect. Mă duc cu Google Maps și merge perfect. Aici am trecut pe lângă o benzinerie, nu era benzină. Hai să vedem aici la Lukoil ce se întâmplă. Bă, dacă intri în mine, Yandex. Aici intră lumea la benzină, este benzină și nu este coadă mare. Uitați, este benzină. Erau 10 mașini. Deci e bine. S-a rezolvat cât de cât aici. Problema este în Siberia și dincolo de Moscova, între Moscova și Siberia, exact unde am trimis noi motocicletele. Chiar ar fi bine să avem înainte de a intra în Letonia să alimentăm, că e mult mai ieftin aici.
Și dacă ne ajută bunul Dumnezeu, mâine dimineață la 5, de la 5 avem mic dejun la hotel, fiind un hotel la lângă aeroport. Și uite și acolo este benzină, este coadă, nimic, nicio coadă. Și să știți că mâine la 5 mergem la micul dejun, cel târziu la 6 dorim să pornim dimineața, deci avem aproape 700 de kilometri până la vamă. Și e o vamă foarte grea. Și la urmărit vlogul mele când a fost cu Nord, am stat 17 ore. Vama Rusia cu UE e foarte grea, scanner. Așa că am zis la APA, ne oprim pe drum, cumpărăm mâncare, să avem la noi, apoi stăm cât trebuie, câte zile dacă trebuie. Deci mâine seara, la ora asta, deja să fim aproape de vamă, dacă ne ajută Domnul. Apoi de acolo urmează aventură faină până acasă, Letonia, Lituania, Polonia, Slovacia, Ungaria, deci multe țări. Evident, Schengen, bucurați-vă de Schengen, eu v-am spus, prieteni, că și aici nimeni nu este la benzinerie, este benzină. Deci e bine. Nici nu trebuia să băgăm din canisul, dar asta e. Uite că s-a rezolvat cu benzina în Moscova. No, ăsta e hotelul lângă aeroport. Ăsta e hotelul, Hotel Holiday Inn. O să fie ok, da. Ăsta-i. Mergem și coborâm. Oameni buni, să știți că spunem noi că e chinezească Haval, dar interiorul îmi place foarte mult. Nu este plastic. Am uitat să spun că suntem cu Nicu în mașină. Am făcut baie, motocicletele sparcate. Yandex-ul funcționează perfect, văd pe... Asta e Apple Car, știi? Nu e. E programul mașinii. Programul mașinii. Da, și aici, și acolo. Și acum. Da. Haval este 4x4, motor 2 litri benzină, 180 de cai, 189 de cai. Este, cred că, un pic mai mare decât Duster-ul, interiorul. Și costă undeva la 30.000 de euro aici în Rusia, nu? 31 am dat. 31.000. Și la bord are 10.600 de kilometri, e nou. E nou, automatic, Da. dar îmi place că e materialul foarte bun, merge silențios. Da. Și clima merge, că știți, la Duster-ul nu prea o mers, dar merge clima foarte bine. Eu chiar sunt curios de părerile voastre, dacă ați cumpărat sau ați cumpărat mașină chinezească. Părerile sunt foarte împărțite, de aceea scrieți voi cel mai bine. Tu ești mulțumit? Eu da, soția tot. Da. Aveți service aici, reprezentanță, tot? Da, oficial de la Haval. Avem și ajutor pe drumuri din caz de asistență rutieră. Și câtă garanție este de pe... 150.000 de kilometri sau 5 ani? Da, 5 ani ori 150.000. minunat. Da. Mie-mi Ce-ți mai place trebuie? foarte. Mie-mi place foarte mult. Foarte elegant. Fix Uite, nu e aceste- nimeni la benzinărie. Da. Vezi? Este. Nu e nimeni. Mașina era. Spune tu cum e în Moscova în ultimele 2 zile benzina? De la un rus care este aici, că chiar dacă ești român, dar rus, ca și ești cetățean. Sunt din 2007 aici. Săptămâna trecută erau cozi la benzinărie de 30, de 50, de 60 de mașini. Acum, uite, o să mergem și o să vedeți, maxim stai la o benzinărie 10 minute. Hai 15, asta dacă vorbim așa. Nu știu, s-a mai rezolvat un pic. Hai că te las să ridici și vorbim mai departe. Astea băieții care jucăm tenis, sluceaina, izvini. Da, și nu știu, în ultimul timp s-a mai rezolvat problema, nu știm ce urmează, dar nu știu, eu niciodată nu am stat în rând, adică ca să... Și când ți-a trebuit benzina, ai dat. Da, fix ca în timpul pandemiei, când lumea fugea după orez și după zahăr, da, hârtie igienică, așa și acum cu benzina. Eu, nu știu, pe mine nu mă deranjează. Pur și simplu, un pic prețurile s-au ridicat și cred că, nu știu, parcă un pic mă deranjează chestia asta, pentru că eu niciodată n-am avut să-mi pun de 10 euro sau de 20 de euro
benzină. Întotdeauna puneam full și aproape o lună nu băteam capul de nimic. Dar să știi că în Siberia, azi când am venit la aeroport, chiar treceam pe lângă 4 benzinării, eu parcă că și tu ai observat, erau cozi imense. Da. Deci în Novosibirsk, cred că acum e sus acolo, deci sau nu este benzină sau sunt cozi mari. Probabil că Moscova, fiind capitală, când se rezolvă, aici se rezolvă prima dată. Asta am vrut să spun, că Moscova și regiunea sub Moscovei e considerată altă Rusie, hai să spunem așa. Te sui în spate. Uitați-o mai bun cine e aici. Dar nu a venit cu buhanca. Cu Jauico. Ce buc, mă. Salutare! Mă. Ia uite. Vezi că armamentul la noi, uite, 1, 2, 3. Eu merg pe bicicletă, după voi, a? Urci în spate. Da, pe bicicletă, dar neapărat. Toată lumea apasă camera și eu trebuie să apăs camera. Nu, Ioane, nu apeși? Bă, eu nu sunt vlogger. El e cu TikTok. Eu nu sunt cu TikTok. Uite ce se întâmplă aici. Hai să mâncăm ceva. Da, să mâncăm. Da. Oameni buni, poftă mare pentru noi, mâncăm borș. Și aici, să nu știu ce sunt. Turte. Turte, Gogoș. gogoș și un tomian. Și un tomian la domnul președinte Haualpar. Salutare. Și o floare pentru toți urmăritorii. Și 2 grădinari. Prieteni, venim la Piața Roșie să vedem dacă bossul lucrează și dacă ne primește. Și când am coborât din restaurant, a plouat atât de tare că nici n-am vrut să venim și am spus că măcar din mașină să facem cu mâna. Dar Dumnezeu cu noi și nu mai plouă. Nu știu câte grade sunt, câte ți arată? 19. 19, deci chiar e minunat. Aici în stânga vedeți Duma de Stat, Parlamentul. Aici e Parlamentul. Toți fac șașlec. Și ce scrie acolo pe rusă? Государственная Дума. Дума de stat. Duma de Stat. Și imediat după clădirea asta albă urmează Большой Teatr. Care e asta de aici? Nu? După clădirea asta, chiar acum vine, uite, în partea stângă, Большой Teatr. Da, e mare. Teatru. Da. Ai fost la teatru? Da, am intrat aici. Am ajuns în celebrul Piața Roșie și este Vasilevski Ram, nu se zice, la această biserică și este făcut de în ce an? În 1500? În 1555 de Ivan Grozny, Ivan cel Groaznic. Chiar așa de groaznic a fost. Băi, în istoria îl caracterizează foarte groaznic, adică a condus poporul rus în... Nu știu, a fost adică groaznic, nu știu cât de... Nu prea am știut. Cu dușmanii. Cu dușmanii, chiar și cu propriul său comportă. Deci Piața Roșie, prieteni, cum vedeți, este lume și foarte multă vorbă pe engleză am auzit până acum, de sunt turiști. Peste tot. Prieten, am mai filmat aici și iarna, aici este tovarășul înmormântat, Lenin. Tovarășul Lenin, ce este Lenin Mausoleum. Și cum vedeți, foarte mulți turiști la ora asta, este ora 7 și 20 de minute. Vin turiști și spun, este plăcut cum s-a oprit ploaia, deci ne-am speriat, a venit o ploaie foarte mare și acum sunt 20 de grade, cred că e cel mai plăcut să vizitez Moscova. Drept, domnul Alpa, drept. Ce fain se vede gumul. Și de aici se vede foarte bine râul Moscova, biserica, Kremlinul, deci au chiar o priveliște după ploaie, chiar super fain. Sper că mă cunosc. Atunci e bine. Ce e, urmăritor? Da. Opa! Bună ziua, salut! Abonați!
limba română mi este greu să explic gândurile, dar... Și mie de multe ori. Prieteni, din timp se retrage. Am avut o zi lungă. Aici este ora 9 în Moscova, deja Novosibirsk este ora 1 noaptea. Și noi ne-am setat după atâția zi în China, Mongolia, care tot este la ora Novosibirskului. Cred că așa ne pică capul. Mai mergem, copiem cadurile și trebuie să ne culcăm, fiindcă la ora 4:30 trebuie să ne trezim. Și ne îndreptăm spre hotel. Suntem aici în Moscova, aici e un stadion mare. Dinamo. Dinamo Moscova! Dinamo Moscova! Icu, noi îți mulțumim pentru că ne-ai purtat în Moscova, ne-ai arătat aici tot. A fost o zi și seara excelentă, mulțumim foarte mult! Mă bucur că v-a plăcut, e o plăcere deosebită. Bravo! Vă mai așteptăm! Abia așteptăm să revenim. Și prieteni, atunci ne vedem mâine pe drum. Mâine va fi un drum destul de lung. Să mergem până la vama Rusia-Letonia. Se consideră o vamă destul de grea, unde se stă mult, dar noi sperăm că de data asta vom mai avea noroc și Dumnezeu va fi cu noi și așa o să trecem. Dar veți vedea, așa că nu ratați nici vlogul de mâine din superba Moscova. V-am rămas bun, la revedere, să rămână!